Spune ceva Biblia despre sfârșitul lumii. Când va fi sfârșitul lumii? Păi să știi că avem în Scriptură, în Biblie, ne spune despre sfârșitul lumii. În primul rând, Hristos, Domnul Iisus Hristos, îi va lua pe toți credincioșii care au experimentat nașterea din nou, care cu adevărat sunt credincioși și formează biserică, formează, da, Sfinții din Noul Testament, eveniment care este cunoscut răpirea. Avem în 1 Tesaloniceni și în 1 Corinteni că vom fi schimbați, adică îi va lua de pe pământ. Acești credincioși vor fi răsplătiți, fie își vor pierde răsplățile, dar nu și viața veșnică, adică vor fi răsplătiți pentru truda care a făcut-o pe pământ, deci credincioșii sunt luați de pe fața pământului. Antichrist, deci Duhul necurat sau persoana care e influențat de Satana, va semna o înțelegere de pace cu Israel pentru 7 ani. Această perioadă este numită în Scriptură, în Biblie, necazul cel mare. Dar la finele celui 7 ani, la finele celor 7 ani în necazul cel mare, Antichrist va lansa un atac final asupra lui Ierusalim, culminând la bătălie de la Armagedon. Hristos se va întoarce, îl va nimici pe Antichrist și pe prorocul mincinos se va trimite în iazul de foc. Satana este legat 1000 de ani în adânc și după aia Domnul Iisus Hristos împărățește 1000 de ani pe pământ și după aia vom intra, Satana este aruncat în iazul de foc, necredincioșii sunt judecați la marele tronul alb, care este Domnul Iisus Hristos, va judeca și credincioșii intră într-un pământ nou și cer nou. Deci Antichrist, la finele celui 7 ani din necazul cel mare, va lăsa atacul asupra Ierusalimului, bătălie de la Armagedon, prin care Iisus Hristos se întoarce și îl distruge. Deci cam în câteva scurte, aceasta este sfârșitul lumii. De aceea să veghem că nu știm când va fi, Dumnezeu știe, dar să fim credincioși că când ne va prinde această perioadă, să fim la Dumnezeu.